Sigur, cel mai bun om de cultură din Valea Jiului este un premiu pe care îl merită toți cei pe care i-am nominalizat înainte și încă mulți dintre cei pe care nu i-am nominalizat astăzi. Am considerat că, dincolo de propria personalitate, dincolo de arta creativă pe care o dezvoltă, un om de cultură trebuie să fie și un om căruia îi pasă de potențialul cultural și odată cu el de potențialul turistic al Văii Jiului. Este un om aici în Valea Jiului care a îndrăznit să creadă toate aceste lucruri, care a decis să se lupte și cu autoritățile locale, și cu oamenii din zona de minerit, și cu cei care vor să distrugă, și cu cei care vor să creeze. Un om care a reușit să demonstreze tuturor că o mină pe care unii vor să o închidă poate deveni un obiectiv cultural care să ne confere nouă, celor din Valea Jiului, o imensă deschidere spre lume. Este un om care a îndrăznit în 2014 să spună că, așa cum nu-i cărbune ca Huila, nici New Yorkul nu poate fi vreodată Petrila. Acel om este Ioan Barbu. Mai umplu de laudă, așa că trebuie să mai tai din ele și să spun că, de fapt, victoriile de care aminteam înainte se datorează în mare parte asociației Plus Minus din București, Cluj, o asociație de arhitecți care au fost în prim planul luptei pentru salvarea ce se mai poate din mina Petrila și eu acolo, pe lângă ei. Felicitări încă o dată și succes în această